Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. M-am întors din vacanță și ce-am găsit pe Wall Street? Păi din nou maxime istorice, Bitcoinul la 121.000, e adevărat celelalte criptomonede sunt departe de maximele istorice, iar celebrul nostru Elrond nu va trece prea curând de 20, dar sigur la prima scădere de Bitcoin o să ducă sub 10. Sau mă rog, sigur între ghilimele, nimic nu-i sigur pe lumea asta. Nvidia, în schimb, a ajuns la capitalizare bursieră de 4 trilioane de dolari. S-a dus domnul Jensen Huang la Trump înainte de a pleca în China ca să fie avertizat ce fel de contracte va semna cu societățile chinezești implicate în industria armamentului. Pentru că, evident, chinezii ar fi ei de acord să semneze un deal cu domnul Trump cu o singură condiție, să li se dea și lor ceva tehnologie ca să o pună în armament. Cât de bine e asta vom vedea. Cert e că Trump l-a avertizat pe CEO-ul de la Nvidia să nu se apuce să vândă la oricine oricum, pentru că ar putea să sufere niște repercursiuni și niște interdicții după ce se întoarce acasă. Vom vedea ce va face CEO-ul de la Nvidia în China. Cert e că o companie, chiar pe criza asta în care să pun tarife de 30% la europeni, la mexicani, nu știm cum va fi cu chinezii, încă nu s-a semnat deal-ul și așa mai departe, în toată turbulența asta, indicii au atins maxime istorice, Nasdaq-ul alt maxim istoric, S&P-ul alt maxim istoric și chiar după ce în weekend Trump a pus 30%, tarife europenilor și mexicanilor, nimeni nu mai crede în aceste tarife. De ce? Pentru că el spune, le amenință că o să le pună pe 1 august, până pe 1 august se răzgândește și atunci lumea zice nu mai are rost să mai mergem în jos ca să mergem iar în sus, pentru că de fapt sunt niște amenințări pe care nu le bagă nimeni în seamă. Nu știu dacă va fi așa, pentru că până la urmă Trump trebuie să și pună niște tarife, dacă vrea să reușească. O să vedem ce se întâmplă. Altceva mă preocupă. O companie care a ajuns 4 trilioane de dolari. O să vă spuneți, bun, dar asta e, investitorii cumpără acțiuni, acțiunile sunt din ce în ce mai scumpe. Există acești bani? Nu există. Există la modul la care dacă mâine cineva ar avea 4 trilioane de dolari și ar putea să cumpere acțiunile la ultimul preț de 167 de dolari acțiunea, să cumpere toate acțiunile de pe piața lui Nvidia. Și atunci, într-adevăr, firma ar valora. Capitalizarea bursieră și valoarea firmei înseamnă numărul de acțiuni emise mulțit cu ultimul preț atins în piață. Dar prețul ăla poate să prăbușească cu 50% în 2 zile sau poate să mai crească cu 100% în alte 5 zile. Mai ales că tocmai încep mâine sezonul rezultatelor. Și toată lumea se așteaptă cu surle și trâmbițe rezultatele să fie bune, chiar dacă un pic mai proaste decât data trecută, dar nu contează, mergem din ce în ce mai sus, pentru că și domnul Powell ce o să facă, va fi forțat, dacă nu o să fie dat afară de Trump, să taie dobânzile. Și dacă mai și tăiem dobânzile când avem riscuri de inflație, când șomajul este mic, și când bursa e la stele, merge și mai mult la stele. Până când, nu știu. Cert e altceva. Vă dați seama că datoria publică a Germaniei, deci tot ceea ce datorează Germania investitorilor, titlurile de stat emise de Germania, sunt 3 trilioane de dolari. Adică cu Nvidia le-ar mai rămâne 1 trilion de dolari și ar plăti, numai că Nvidia nu e a nemților, ci a americanilor. Dar și la americani, dacă Trump ar vrea să-și plătească datoria de 37 de trilioane de dolari, evident că ar putea să plătească din ea aproape 15%, numai dacă ar impozita 100% Nvidia, dar nu se poate. Dar el nu impozitează deloc. Acționarii plătesc foarte puțin. Dacă nu vând acțiunile, nu plătesc. Și atunci banii ăștia nu aduc vreun profit la statul american decât în momentul în care sunt vândute acțiunile și marca profitul. Dacă mai facem anumite șmecherii contabile,
Dacă începem să ne jucăm cu opțiunile, reușim să facem o chestie fiscală astfel încât să ajungem ca domnul Bezos, care n-a mai plătit niciun fel de impozite de foarte mulți ani. În timpul ăsta, poporul american trebuie să plătească. Trebuie să plătească 30% tarifele pe mașinile importate din Mexic, pe soia importată din China, pe mașinile pe care vrea să le cumpere din Uniunea Europeană sau să cumpere numai american. Da, piața americană e nesaturată. Tot ce produce America nu poate să satisfacă nici măcar 70% din nevoile poporului american. Și ce facem? Că de 100 și ceva de ani piața americană importă mai mult decât exportă. Brusc Trump vrea să schimbe această tendință. Va reuși? Nu cred. Da, să fim optimiști, să ne reîntoarcem la faptul că Nvidia, ca să nu mai vorbim că și Microsoft mai are 10% și atinge 4 trilioane de dolari, e mai mult decât capitalizarea bursieră a primelor 15 firme germane. Ca să vă dau un exemplu, cea mai valoroasă firmă germană, SAP, valorează 360 de miliarde. Mercedes valorează vreo 60 de miliarde. Dacă le luăm pe primele 10, cu greu trecem de $1 trilion. Adică cam cât valorează Tesla. Evident, firmele astea germane fac profit, mult mai mult decât face Tesla. Plătește și impozite, mult mai mult decât plătește Tesla. Fac totul mai bun pentru cetățenii germani și totuși nu valorează. Nu valorează pentru că the greed, lăcomia, este din ce în ce mai mare. Chiar și cei mai mici investitori visează să fie Jeff Bezos, Elon Musk. Deci toată lumea vrea să îmbogățească. Nu degeaba, în momente de tensiune, Bitcoin-ul a devenit exact ca aurul, un refugiu. Și va continua să fie așa. Pentru că Bitcoin-ul a prins încrederea investitorilor și lumea investește în Bitcoin, la fel cum investește în aur, nu pentru că va putea să mănânce Bitcoin, cum nu poate să mănânce nici aur, că aurul, dacă îl luăm la cât se folosește în industrie, e doar 7% din valoarea mondială a aurului. Restul, vreo 55% stă în ligouri, până tot felul de bănci centrale și depozite, și restul e în bijuterii. Adică nu ne ține de foame. Nici Bitcoin nu ne ține de foame, dar în momentul în care lumea va avea încredere în el, va merge în sus. Asta nu înseamnă că celelalte criptomonede vor urma istoria Bitcoin. Mulți cred că dacă cumpără acum o criptomonedă care e $1, 2, 3, 5, 100, ea pe semne în 10 ani va fi 100.000. Nu. Nu, pentru că dacă vă uitați, sunt atât de multe încât n-am putea avea încredere în toate metalele pământului. De ce nu avem încredere în platină, mai mult decât în aur, în cupru, care se folosește mai mult în industrie? Sau eu mai știu în ce fel de metal, sunt metale rare, care sunt mult mai scumpe decât aurul. Păi nu stocăm din astea, nu stocăm lingouri de Wolfram să le punem în bancă și când avem nevoie să vindem. Nu. Pentru că totul depinde de încredere. Cât timp e încredere, un obiect care altfel nu are o întrebuințare zi de zi, are o valoare. Grâul niciodată nu poate să valoreze zero. De ce? Pentru că avem nevoie de grâu ca să mâncăm porumbul, orezul, la fel. Aurul poate să valoreze zero? Da, dacă toată omenirea mâine crede că nu mai are nevoie de aur ca să se refugieze când există o criză și se refugiază în Bitcoin, aurul poate să fie zero și Bitcoinul poate să fie 1.000.000. Și așa mai departe. Încrederea asta, la un moment dat, dispare. Aici e problema. Problema e că această euforie totală, care ține de mulți ani, cam de la criza din 2008, mai puțin criza datoriilor în 2011, această goană după profit, o să vedeți multe companii care vor da profituri și peste 5-6 ani vă vor spune că v-au mințit. Pentru că nu știți cum era în 2008. În 2008, multe companii au falsificat tot felul de bilanțuri, tocmai ca să primească bonuri. Și bonusurile respective nu se dădeau dacă nu marcai un profit spectaculos. Și profitul trebuie să fie la nivel de Nvidia.
Păi dacă Nvidia de la $100, acum valorează, că s-a făcut split-ul, $1670 și a crescut în mai puțin de 2 ani de 16 ori, trebuie să cresc și eu de 16 ori. Și uite așa, dacă iau firmele britanice, primele 15 nu valorează nici măcar cât 20% din Nvidia. Cum oare? Păi acolo avem tot felul de firme celebre. HSBC, o bancă care gestionează banii întregului mapamond. Și totuși nu valorează decât 167 de miliarde de sterline. De ce nu valorează 1 trilion, 2 trilioane, 3 trilioane? Ca să vă dați seama, când eu m-am apucat de bursă, în 93, cea mai valoroasă firmă din lume era ExxonMobil, moștenitorul Standard Oil al lui Rockefeller, cea mai mare companie petrolieră din lume, care avea și acțiuni la Aramco, compania saudito-americană, care avea petrol pe peste tot, îl rafina, îl exporta, în sfârșit. Era și după războiul din Irak prezentă peste tot în Orientul Mijlociu și valora 260 de miliarde de dolari. Astăzi când valorezi 260 de miliarde de dolari, păi gândiți-vă că UiPath a valorat 42 de miliarde de dolari la lansare. Nu mai valorează acum decât 6-7, dar nu contează asta. Contează că o firmă care n-a făcut profit și nu e UiPath lider ca la capitolul ăsta, poate să ajungă să valoreze niște cifre spectaculoase. Dar de ce nu valorează BlackRock așa de mult? De ce nu-i peste 1 trilion? Să ne gândim că totuși avem și o firmă ca Berkshire Hathaway al lui Warren Buffett, care și ea trece de 1 trilion de dolari și culmea, are aproape 400 de miliarde de dolari cash și așteaptă. Ce-o aștepta? Păi așteaptă momentul în care brusc nu mai există încredere. Când nu va mai fi încredere? Când datoriile nu vor mai putea fi plătite? Când acționarii ar trebui să plătească și ei ceva din câștiguri, că altfel economia și statele nu poate să meargă înainte numai pe datorie? Și totuși, toți marii miliardari ai lumii nu sunt urâți. Nu există acea senzație de ură generalizată cum era contra lui Rockefeller, Carnegie până anii 1900. Acum sunt invidiați, admirați și toată lumea vrea să fie ca ei. Muncitorul de rând care cu greu lucra la oțelăriile lui Carnegie, el visa să aibă pâine la masa de seară. Nu visa să fie Carnegie. Acum nici nu se pune problema. Nu visăm la un salariu mai mare, nu visăm la o școală a copiilor mai bună, visăm la tot. Vrem mâine să fim Elon Musk. Dar poate omenirea să aibă 8 miliarde de Elon Musk? Nu. Putem toți să fim egali, bogați, fericiți, să ne plimbăm cu Ferrari? Nu. De ce? Pentru că profiturile, pentru că productivitatea nu justifică această creștere a bursei și a valorilor companiilor. Pentru că orice mi-ați spune, s-ar putea ca Tesla să inoveze ce vreți voi în domeniul tehnologiei, dar Tesla e de 10 ori mai valoroasă decât BMW-ul și Mercedes-ul la un loc. Și culmea, BMW-ul și Mercedes-ul vând mai multe mașini, camioane, autobuze și de toate decât Tesla. Și fac și mai mult profit. Oare de ce? Oare ceva nu scârție în toată chestia asta? O să-mi spuneți, nu ne mai vorbiți de căderi, de prăbușiri, nu există, noi ratăm oportunități, mergem din ce în ce mai sus. Uite, au pus în weekend tarife și bursa cade acum deschide cu 10 puncte pe minus, nici măcar 4 puncte pe minus. Păi dacă tocmai a deschis cu 4 puncte pe minus, înseamnă că ni se fâlfie. Ce a spus Trump? Păi pot să pun oricâte tarife, dacă bursa e la maxim, chiar cu riscul de a crea inflație cu tarife de 40-50%, eu am de gând să mă duc și mai sus. Și până una alta, intrările la buget au crescut. Dar nu suficient, datoria se duce din ce în ce mai sus,
Că dobânzile, în momentul în care titlurile de stat americane ajung la scadență, nimeni nu are bani să le plătească. Dimpotrivă, s-au făcut datorii noi, aproape 1,5 trilioane de la începutul anului. Datorii noi, pe lângă alea 36 de trilioane pe care le-a moștenit domnul Trump de la administrațiile precedente. Și atunci, ce facem? Foarte simplu, ne împrumutăm, trăim din ce în ce mai bine, ca și cum am trezit ultima zi. Problema e simplă. Când va fi această ultimă zi? Euforia poate să mai țină 1 an, 2, 3, 5, 10, nu știm niciodată. La urma urmelor au mai existat euforii din astea care au ținut destul de mult. Francezii se tot laudă cu cei 30 de ani glorioși, dar atunci economia creștea. Noi acum avem bursele la maxim și țările europene, mai ales în Europa, și țările europene săracele se roagă să crească 1%. 1% pe an. Dacă crezi 0,5% se bucură, că de obicei crezi 0,1 sau minus 0,1. Marea Britanie la fel se bucură de o mică creștere economică. Și totuși bani sunt. S-au tipărit. E adevărat. În momentul în care am avut crize, nu am avut selecție naturală. Despre deosebire de 29-32, în care aproape 90% din băncile americane au dat faliment pentru că au rămas numai alea care și-au gestionat bine averea, de data asta, în 2008, în afară de Lehman Brothers, n-a mai dat nimeni faliment. Și dacă ne gândim cum Credit Suisse, în loc să dea faliment, a fost înghițită cu bani de la stat, de la statul elvețian, de către UBS, că Merrill Lynch a dat și a faliment și Bear Stearns, dar au fost înghițite tot cu banii contribuabililor. Până la urmă, de ce să nu-mi iau riscuri la maxim? Îmi iau riscuri la maxim pentru că dacă mâine Nvidia pică, o să spună toată lumea, 4 trilioane de dolari din banii oamenilor care au investit în acțiunile Nvidia nu mai sunt. Păi cum nu mai sunt? Păi nici n-au fost. Că sunt unii care au cumpărat Nvidia cu 20 de dolari, acum 5 ani. Și acum valorează 1670, asta e. Ei pe hârtie au banii ăia, dar până nu vând, nimeni n-are bani. Și n-aș vrea să fiu piazărea, nici nu știu dacă o să continuăm să atingem maxime istorice. Cred că toată vara avem euforie. Eu am pronosticat că nebunia începe în toamnă, când lucrurile se strâng, când tarifele astea într-un fel sau altul vor fi puse, mai mici sau mai mari, când inflația va continua, când domnul Powell nu o să taie dobânzile, pentru că măcar e singurul om cu capul pe umeri și își dă seama că dacă taie dobânzile când totul merge bine, nu va mai avea gloanțe să rezolve problema când totul va merge rău. Și în toamnă să numără boboci. Dar până în toamnă, până la anul, până peste 10 ani, să ne trăim din plin bucuria că toți suntem mai bogați decât eram anul trecut. Toți avem mai mulți bani. Foarte bine. Dacă vindem. Dar n-avem cash. Toți avem apartamente mai scumpe. Dar nu le-am vândut. Nu știm dacă le putem vinde. Unii dintre noi o să vindă, foarte puțin, alții nu. Chiriile acoperă apartamentele, dar la un moment dat s-ar putea să nu mai acopere rata. S-ar putea ca șomajul să crească. Și când șomajul crește, abia atunci ar trebui să tăiem dobânzile. Dar dacă noi le tăiem dinainte, vom ajunge iar să tipărim bani. Că dacă ne prinde cu 0% dobândă vreo criză, cum a fost pandemia sau criza din 2008, nu avem decât o șansă. Să facem quantitative easing, să cumpărăm titluri de stat cu bani care nu există, să introducem bani, cum au făcut și Federal Reserve, și Banca Centrală Europeană, și în ziua de azi încă mai sunt vreo 9 trilioane de dolari de retras de la vechile crize. Dar momentan noi ne gândim să tăiem dobânda, nu să retragem banii aia înapoi. Bun. Și cineva m-a învățat la un moment dat, cumpără, vinde și regretă că n-ai câștigat mai mult. Din câștig puțin, nu s-a spânzurat nimeni. Sper să nu se spânzure nimeni din urmăritorii acestui canal, că nu și-au vândut astăzi
14 iulie 2025 portofoliu când aveau un câștig istoric. Pentru că știu și acum oameni care îmi povestesc câți bani aveau ei în 2001 sau în 2027 martie înainte de criza .com sau câți bani aveau în 30 octombrie 2007 înainte de criza din 2008. Dar nu i-au mai avut. Știți? Mi-au că aminte că eu și cu acționarii mei aveam niște blocuri, construiam blocuri în 2007. Și abia ieșisem din pământ, aveam un proiect imobiliar cu 4 turnuri de 16 etaje și un turn de 24. Îl vedeți, e construit, doamna Ghica. Am avut o ofertă, să câștigăm după un an jumate 400%. Eu am acceptat-o, ceilalți nu. Eu când am acceptat-o n-am mai primit 400%, mi-au dat 300%. Și am mai renunțat și la 1 milion numai ca să fiu plătit a doua zi, să nu mai aștept 2 luni, că nu știam ce se întâmplă. Și era liniște și pace, eram noiembrie 2007. După un an de zile, banca le-a luat tot, banca până la urmă având bani și ținând poziția, cum ar veni, apartamentele s-au făcut, banca a vândut, Alfa Bank a făcut bani, acționarii au pierdut și ce au investit și profitul ăla. Da, dar în 2007 ar fi avut 400% câștig, doar că nu l-au luat. Pentru că până nu vinzi, n-ai câștigat. Și la fel, în cădere liberă până nu vinzi, n-ai pierdut. Așa că dacă atunci când pică ceva, nu vindeți ca să nu pierdeți, încercați să nu faceți la fel și în sensul celălalt. Toate bune. Să fii vizibil în 2025 nu e esențial, e obligatoriu. Eu lucrez cu agenția de marketing și publicitate Magic 360 și rezultatele se văd în cifrele pe care le obțin pe TikTok, pe YouTube și pe toate rețelele mele de socializare. Agenția Magic 360 e specializată în podcasturi, e specializată în gestionarea conturilor de TikTok, Facebook, Instagram și YouTube. Intră pe Magic 360, spune-le că vii din partea mea și vei beneficia de o consultare gratuită pentru ceea ce tu ai nevoie. Share, like, subscribe.